Ca să închiriem scuterul aici costă 500 pe zi. Amenda e destul de mare. E 2000 și ceva amenda. Văd că este destul de multă lume în zonă și pare a fi o plajă destul de turistică. Dacă vii aici, maxim stai câteva zile, faci turul și ai plecat. Deci nu faceți greșeala asta dacă veniți în El Nido. Doamne, cum arată! Wow, ca în filme, bă, frate. Stâncile alea, wow. Da, sunt chiar spectaculoase. Ne luăm casă în Filipine, gata. Casă în copac. Casă în copac, hai la vizionare, ce să mai. Și asta e priveliște, uite, stai aici frumos, te trezești dimineața. Chiar sunt curios ce o să descoperim aici, ce nouă casă în copac ne mai arată doamna. Mama, asta e o casă și mai mare, se pare. Wow, dar ce frumoasă e! Casă, da. Peisajul ăsta să le așa zi de zi, nu cred că te saturi. Plaja asta chiar este superbă și ne-a plăcut tare mult aici. Puțin mai în față mai este o altă plajă, la vreo 3 minute distanță de mers. Ai atâtea plaje aici în El Nido. În Filipine nu aveți voie să duceți cu aici de pe o insulă pe alta. La fel și fructe. Este clar, final și iremediabil că ne-am îndrăgostit. Este o descoperire incredibilă. Nu ne așteptam să mai vedem așa ceva. Dar uitați-vă ce ratați. Nu-i nimeni pe aici. Bună dimineața! Ne-am început ziua în stațiunea El Nido, iar pe Yasmin, dacă o vedeți așa că mai dispare din când în când în cadru, aici la cazare avem un câine atât de simpatic, pe care trebuie neapărat să-l prezentăm, asta să-l plece. Se numește Matilda, ea este cățelușa Matilda, care în permanență vrea să fie scărpinată și să fie drăgălită și asta e schema în care stă cu mințica așa, dar hai jos, hai să te iau pe burtică, hai că te bag și pe burtică. Cred că a luat o somnul de la atâta scărpinare. Aia e mișcarea care îți place. Îi place să-i faci pe burtică așa, să o răsfeți. E zâmbește, ea este un cățel fericit. Da. Deci astăzi ne-am propus să mergem să explorăm niște plaje superbe, o să luăm și imediat un scooter. Mâncăm ceva, deci suntem în El Nido la explorat, varianta pe uscat, să zicem, așa că pe mare ați văzut în episodul anterior, dacă n-ați făcut-o deja, trebuie neapărat să vă uitați la acesta. Am fost în cele mai spectaculoase locuri cu barca. Și apropo de asta, lăsați și voi like-ul acum la început să nu uitați de asta, subscribe-ul dacă n-ați făcut-o deja, ne ajută foarte mult și sunteți pe canalul vostru de YouTube, unde explorăm împreună toată lumea asta mare și frumoasă. Vă mulțumim! Yes. Then just in case if you have a problem with the bike, they have a number key, the Globe is a Okay, number. okay, what's our number? Okay. Your bike number is 48. Ca să închiriem scuterul aici costă 500 pe zi. Este necesar să aveți permisul internațional pe care dacă nu l-ați obținut deja, e bine să faceți asta dinainte de a pleca din țară. Cum s-a și ieftinit, costă foarte puțin să puteți să-l obțineți. Iar scuterul e unul cel mai mic, cel mai prăpădit scuter de 100 de centimetri, că e cel mai... Na, asta e, o să mergem cu el și ne facem treaba. Așa că hai să pornim. Hai că am băgat și niște benzină. Am băgat benzină și este 6 lei pe litru, e destul de scump aici. Da. Mai întâi ne-am oprit puțin în centru și parcăm scuterul aici, pentru că nu poți parchezi oriunde. Este 20, adică 1,60 lei înseamnă asta. Ceea ce e ok că e în centru, bine, da, cu cât ai mai multe roți, cu atât e mai scump. Da, oricum, mai bine să o lași decât să iei amenda e destul de mare. Deci da, păi ne-au zis că e 2000 și ceva amenda și n-are niciun rost, sincer, mai bine plătești 1,60 lei și stai liniștit. Noi am venit doar să mâncăm ceva, să bem o cafea rapid și după aia mergem puțin mai în depărtare, dar nu foarte, foarte departe de oraș și o să vedeți. Ne-am decis să mâncăm la un restaurant destul de local, unde au și biliard, au și mâncare arabească, din ce am văzut, ceea ce ne-a tentat destul de mult. Thank you very much, personalul este foarte amabil și vedem. Dar uite ce imagini sunt acolo pe fundal, unde te poți duce, vezi? Mișto rău de tot în Filipine, oriunde arunci ochii, vezi ceva de vizitat. Am terminat cu masa aici, a fost nota undeva la 52 de lei. A meritat pentru că ne-am săturat amândoi. Vrem să vă prezentăm în continuare distracții de aici din stațiune, anume o cafenea pe care Yasmin vrea să o viziteze de mult. Și iată cam așa se prezintă orașul pe zi, ceea ce ne place mai mult decât ceea ce se întâmplă pe noapte. Apoi și tot felul de brutării, de poetaje, deci găsești cam tot ce zici. O, de ce cofetărie, ia!
Arată foarte bine zona asta centrală, deci fără grijă găsiți tot ce doriți pe aici. Am venit aici la o cafenea pe care Iasmin voia să o viziteze, după cum am spus mai devreme, unde, da, arată totul așa, mie mi dă un pic chip de arabica, știi? Minimalist așa. Da, și totuși e o cafea 18 lei, adică e ceva, dar na, trebuie să vedem aici cam care e treaba. Miroase bine, dar e așa de plină. E mega plin. E bună. Dar știi care e chestia foarte interesantă aici? Că, de fapt, toate cafelele lor vin standard cu lapte de ovăz. Oh, bun, asta e bine. Și suntem aici, zici că suntem o mare familie, știi, suntem toți la un loc. Gustești tot. E foarte aromat așa. Ok. Chiar e aromată și chiar e bună, serios. Ai făcut o alegere super inspirată. E bun. A început serbarea la școală, uite-i ăștia mici ce simpatici sunt. Se adună toată lumea aici, mare nebunie. Uite-i ăștia mici au venit și ei pregătiți la serbare. Și deja am nimerit la momentul oportun la care au început cântările. Foarte, foarte frumos. Sunt și părinții și copii aici în curtea școlii. Interesant ce urmează să se întâmple aici. Foarte tare. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Aproape am ajuns la plajă, dar am găsit aici fresh coconut la 40 de pesos, un preț de nerefuzat. Până acum am mai găsit doar la 90-100 și na, arată bine, e timpul să ne refreshăm și să ne hidratăm. La ce? E mega dulce. Ia. O, dar are și multă pulpă în ea. Mamă, e super bună. Deci cea mai ieftină și cea mai bună nucă de cocos pe care am prins-o până acum. Nu știu dacă are multă apare. Vedem, și pe aia putem să o spargem și mâncăm și interiorul. Am ajuns în parcarea plajei și trebuie să plătim din nou o taxă de 20 de pesos. Dar e ok, sunt taxe mici, accesibile. Sunt foarte curios să văd cum se prezintă plaja Nakpan, la care am ajuns acum. Văd că este destul de multă lume în zonă și pare a fi o plajă destul de turistică. Hai să vedem oare de ce se întâmplă să fie așa. Dacă merită sau nu. Iasmin, în cazul în care vă întrebați, sigur că da, este cu nuca la purtător. Adică E super grea și am băut, cred că jumate, dar grea. Adică unii oameni vin la plajă cu un colac, alții cu un prosop. Ea vine cu nuca, așa, îi place să fie gata pregătită. Lucrurile cam așa arată pe aici, poți să stai, să mănânci, să bei, să te distrezi. Plaja este super mare, e super întinsă și ne întâmpină deja un anunț care ar trebui un pic să ne încurajeze în a anota la mal, mai puțin în larg, și anume că aici sunt curenți, vedeți, care te pot trage în larg și poți să ieși dacă te dai în laterale. Acum important e să dai seama care sunt lateralele. Da? Asta mi-am și de Costa Rica, erau anunțurile astea peste tot. Exact. Ai și banană dacă vrei să te dai aici. Wow, dar e imensă plaja asta, uite de încolo. Grămadă. Mare, mare. Trebuie să găsim undeva umbră. Și vom căuta disperația acum niște umbră. Hai să vedem unde putem să ne punem. Plaja ca plaja, dar hai să vedem cum e apa. Asta e baza. Cum e apa? Asta mă interesează. E udă apa? E
Mamă. Dar uite cât de bine se vede. Da, e super clară apa, chiar ne place cum se vede. Și e potrivită, nu e nici caldă, nici rece, exact cum trebuie. Nu sunt nici baruri. Da, e super. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Filipine arată ca un paradis. Palmieri, apă turcoaz, liniște, dar există o mare problemă când călătorești în locuri ca astea. Internetul. Pentru noi este foarte important să fim conectați, să comunicăm cu familia, să verificăm traseele, cazările și mai ales să postăm vlogurile pentru voi. Așa că am rezolvat această problemă foarte simplu cu eSIM-ul de la Saily. Practic este un SIM digital pe care îl instalezi o singură dată pe telefon și apoi poți avea internet în peste 150 de țări. Deci nu mai pierzi timpul în aeroport căutând cartele locale și nu mai plătești roaming absurd. E o variantă foarte accesibilă, dar și practică, pentru că poți să alegi planuri pe țară, regionale sau globale. Descarci aplicația Saily, îți alegi țara sau planul global, activezi SIM-ul și gata, ai internet instant. Și dacă folosiți codul nostru Ghiozdan la checkout, primiți și o reducere de 15% la orice achiziție. Vă lăsăm linkul pentru a descărca aplicația Saily în descriere, așa că spor la călătorit! Ok, asta m-a luat prin surprindere. No! Gata! Gata. Uite, din apă, culoarea apei arată și mai frumos. Tu vezi? Uite cât de bleu e. Și uite, se văd încolo toți palmierii. Chiar e frumos. senin. E mult mai frumos din apă. De pe mal nu pare ceva impresionant. Zici că e doar o plajă mare, dar totuși apa e liniștită, e foarte limpede, poți să noți. Adică aici la mal nu se simt curenții, gen, nu e nicio problemă, doar dacă te duci mai larg, dar aici poți înota liniștit. Îți fac eu imediat o reprezentație de sirenă. Ia. Ia, ține. Stai puțin că nu m-am obișnuit încă cu apa. În ce direcție vrei să notau sirena? Încolo? Da, încolo. Sirena trebuie să note încolo. Stai puțin. Sirena Williams. A few moments later. Am zis stai. Imediat că întrei. Stai că mă bag acum la fund. One eternity later. 3, 2, 1 și... Wow! Stai că pleci către tine, așteaptă-mă, nu veni. E apa mică aici, că eu am văzut anunțul ăla cu curenții și rămân aici mal. Okay. Deci acum o să noate Alex și ziceți voi cine noată mai frumos. Hai! Hai, 1, 2, 3 și... Serenity, yeah! Tu ai venit și cu emoție, știi, vrei să adaugi un plus. Și mi s-a făcut și bluza mulată. Bluza care, apropo, e luată din Belize și e cel mai purtat obiect din garderobă, că e bună și pe motocicletă, te protejează de soare, e bună și în apă, în orice situație, practic. Arată ca o bluză normală de oraș. Cred că dacă la un dat o să facem merchandise. Merchandise, da, ar fi mișto să facem din astea de apă. Da, trebuie să avem un ghiozdan și trebuie să avem așa ceva. Da, exact. Ce Face parte din recomandările pe care vi le dăm ca și exploratori long term. Aveți nevoie de ceva de genul ăsta. Exact. De ce să promovăm lucruri care sunt de nefolosit când asta e cea mai folosită bluză din garderoba mea? You don't wanna tell me now, I
Dacă tot s-a lăsat seara, m-a adus Iasmin la un restaurant care arată foarte, Arată foarte bine, mișto. Ne-a Uite zis, cum e apa aici. da, acolo se vede zarea apa, se poate mânca pizza bună din ce am înțeles, dar totodată așa foarte funky, foarte fresh. Ne place ce vedem aici, un pic am plictit ce-i drept, dar trebuie să așteptăm un pic. Ok? Trebuie să așteptăm puțin până se va elibera o masă, dar oricum e experiență în sine. Sunt practic vreo 16 persoane înaintea noastră, dar sunt 8 mese. Noi suntem masa numărul 9 Aha. și na, dar asta este vreo estimare 40 de minute minimum. Dar Dar locație merită. e mișto, adică poți să Da. stai, ai și unde aștepta, asta e chestia, Exact. adică poți să stai pe plajă, nu stai așa în mijlocul meselor și te uiți la oameni. Da, da, da. Dar ce frumos arată plaja și golful ăsta aici, vezi, e un fel de golf unde vin bărcile și ancorează. Da, chiar e super. Deci Nu, un- nu mă așteptam să fie așa de frumos. Eu Da. știam doar ca o pizza bună, nu... Chiar arată altfel față de ceea ce am văzut în oraș. E foarte tare golful ăsta unde am venit Hai aici. să ne uităm și pe meniu. Hai! It's dry. It's dry. Na, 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 na. Thank you. Fac wine taste. Mamă, a venit și pizza. Ia uitați ce bine arată. Yum. Într-un final avem și noi parte de pizza la un restaurant. Adică, deci asta chiar e un deziderat. Da, un restaurant italienesc. Deci asta e un deziderat aici și chiar suntem curioși să vedem cum o să Asta fie. zice că e cu burata. Cu burata, mamă, deci ne jucăm. Cu burata, da. Cam puțin pustuioc, da. Poftă bună! Ne-a plăcut pizza așa și așa, dar ne-a obligat să mâncăm toți. Uite, domnișoara e de vină. Ea ne-a pus să mâncăm tot, dar hai, până la urmă, ce să facem? Thank you very much! A venit și nota acum, a fost 1100, ceea ce ni se pare foarte decent pentru cât am mâncat. S-ar fi putut mânca și bea mai mult de atât. Am băut și 2 pahare de vin, ceea ce ne-a satisfăcut total simțurile, pentru că voiam de mult să bem și noi niște vin. Cert este că a fost o ieșire foarte reușită și recomandăm cu foarte mare drag restaurantul ăsta. O să vă lăsăm în descrierea videoclipului Google link-ul, Google Maps-ul ca să puteți să ajungeți aici foarte ușor. Am încheiat seara cu mâncare, o deschidem iarăși cu mâncare, la un mic dejun copios, ia uite, cu ouă și cu sandwich-uri. Vrem să mergem să explorăm niște plaje, dar până atunci trebuie să ne și hrănim. Și este o zi destul de norată, dar noi zicem că o să ia să văd ceva frumos și astăzi. La nici 10 minute distanță de oraș cu scooterul, într-adevăr, este și un complex prin care trebuie să mergem, ca un fel de mall exterior, pentru a ajunge la o plajă la care Iasmin mi-a spus că trebuie neapărat să mergem și ea știe probabil mai bine de ce. Cert este că bate vântul destul de zdravăn și asta ne bucură pentru că noi astăzi voiam să fie și cu caiacul pe mare, ceea ce s-ar fi putut să fie o mică provocare. Dar deocamdată suntem bine, suntem pe uscat și ia uitați pe aici, au și sală de fitness, barbershop, deci e băiețeală aici după cum se poate vedea. Și deci așa mergem înspre plajă. Uite, prin zona în care se trage de fiare, aici cred că băieții mută și cauciucuri. Dacă ai făcut pană, îți face și vulcanizare, cine știe? A? Energie pe felie sau nu prea? Dar pentru El Nido, ceea ce vedeți aici este cumva o extremă. Pentru că în oraș și în tot ceea ce ține de zona veche a acestuia sunt magazinele, să spunem, clasice. Și asta chiar pare a fi o invenție recentă. Da, cu tot felul de... Uite, dar arată bine unele dintre ele, nu poți să zici. Da, foarte mișto, uite, ca un fel de... Ai niște leagăne în care poți să te dai. Chiar arată foarte tare. Aha. Lejer poți să zici că ești în Bali aici, cum arată tare. Adică zona e modernă. Iasmin, ca de fiecare dată, a avut dreptate. Că multe shop-uri nu sunt deschise încă, fântâna asta e un pic în paragină. Pe acolo pe sus se vede că... S-au închis. Sau s-o fi Poate n-au închis, mers, cine că știe, dacă da. fântâna asta e în paragină, înseamnă că e de ceva timp. Poate da. E, și destul de rapid am ajuns și în zona unde este plaja, deci ăsta este practic un mall cu plajă. Ai că e tare, ai mai văzut așa ceva? Să mergi la cumpărături și în capăt să fie plaja? Nu, doar în marine. Doar în marină, nu? E, aici este o zonă în care, după cum vă explicam,
poți să te duci, doamnele să fie la cumpărături, iar domnii liniștiți poate să stea Ce aici. te faci să crezi că doamnelor nu le place la plajă? Păi le place, dar domnii ar putea deja să le aștepte pe doamne aici, cu o Ce berică. frumos e. Da, chiar arată mișto. Nu mă așteptam, sincer, să fie chiar așa frumos. E un golf unde ai și un pic de umbră, ceea ce e bine, că nu ești obligat neapărat să-i șezlonguri. Că să ai grijă de la meduze. Iar. La meduze, da. Deci avem acolo anunțul cu meduza, avem acolo anunțul cu meduza. Nu ne place, dar n-avem ce face. Și deci cam acolo e orașul și asta este plaja. Undeva ne place că poți să stai, găsești un pic de umbră, foarte liniștită apa. Sunt de fapt 3 plaje aici care se continuă de aici. Asta Aha. cred că e Vanilla și după mai e încă una. Deci asta se numește Vanilla? Aha. Vanilla Beach. Vanilla Baby. Beach. Era o piesă parcă cu Ice Baby Vanilla. Nu mai știu ce cânta, dar era ceva de genul. Acolo este și o tiroliană pe care poți să te dai, dar am văzut că niște oameni au rămas blocați pe ea, ceea ce poate fi. Și noi ca în Costa Rica. Exact. Și chiar arată foarte, foarte fain această plajă, ne place enorm de tare. Uite ce frumoase sunt cazările astea aici, exact la limita junglei. Stai frumos, te uiți în zare și cam asta e ceea ce vezi. Da. Plaja asta chiar este superbă și ne-a plăcut tare mult aici. Însă Iasmin mi-a spus că puțin mai în față mai este o altă plajă, la vreo 3 minute distanță de mers, care se numește Las Cabanas și o să mergem chiar acum într-acolo să explorăm. Dacă Și ai și mai cine știe, da, deci să nu cumva să ratăm ceva frumos. Deci mergem pe direcția asta așa. Și aici este plaja Las Cabanas. Doamne, cum arată! Wow, ca în filme, bă, frate. Sigur e mai spectaculos când e fluxul, acum Da, e puțin acum e refluxul puțin și reflux. Nu se vede apa așa limpede, dar stâncile alea, wow. Da, sunt chiar spectaculoase. E incredibil cum arată. Deci ai atâtea plaje aici în El Nido, să ai tu timp. Da. Cred că 2 săptămâni ar fi ok aici. Și mulți vin să facă doar tururile, Da. atât 1-2 tururi, dar sunt și plajele spectaculoase. E foarte frumos aici. Deci plaja asta e complet diferită, până și nisipul aici e mai rugos, sunt așa multe pietricele. Acolo era super fin, adică la 10 metri mai încolo. Și stâncile astea sunt diferite, mă întreb cum arată ziua aici. Cred că foarte frumos. Ne place super mult stațiunea asta. Foarte. Ne pare rău că nu ne-am luat prea multe zile, adică noi totuși am luat mai multe zile decât recomandau oamenii, spuneau că 2, 3, 4 zile, noi am luat 5 sau 6 și tot am impresia că e prea puțin. E prea frumos. Deci nu faceți greșeala asta dacă veniți în El Nido. Repetăm această informație foarte, foarte prețioasă. Nu vă luați după ce spun oamenii. Ne-am citit multe bloguri, adică Iasmin mai ales, s-a uitat și la multe vloguri și peste tot spunea clar, dacă vii aici, maxim stai câteva zile, faci turul și ai plecat. Dar uitați-vă ce ratați. Nu-i nimeni pe aici. E o plajă atât de frumoasă pe care puteți să veniți, să stați, să vă bucurați și să fiți voi și uite, încă câțiva turiști. Cazări aici, tot acum.
Incredibil de frumos locul ăsta. Căsuță în copac de închiriat. Și vederea Și vederea, fix către apus. vii aici și scrii o carte, te regăsești, îți gândești viața. Ala e locul. Și asta e priveliște. Și asta e liniștea care se aude. It's okay if It's we a- film also? We film for YouTube, maybe people will see and come. Ok? Ok? Am găsit niște femei aici care sunt disponibile să ne arate căsuța și am zis să vedem cum arată în interior, de ce nu? Căsuța din copac. Să vedem și noi cum arată, cât costă, că ne-a plăcut tare mult așa cum mergeam pe plajă. Ne luăm casă în Filipine, gata. Hai, la Orice fel de casă, casă în copac. casă în copac, hai la vizionare, ce să mai... Mamă, stai aici unde e jungla. Ce paradis! Și am intrat în proprietate. Is okay like this? Yeah, no problem. No problem. No problem. Yeah, no problem. Wow! Dar ce frumos arată, uite, asta e baia. Aici e un fel de living. Unde poți să stai. Aici e living unde poți să stai. Terasa, ha. Terasa, un dormitor. Mama mia. Dormitor imens. Wow! Televizor imens. Ah, also TV. Și uite, What to have? Why to have TV when you have this? But the TV show is not okay Ah. for now. Ok, better. Just you decide. look this way. Better. Și asta e priveliște. Uite, stai aici frumos, te trezești dimineața și vezi ce e Sau aici. seara și Sau vezi seara. apusul, uite. Apus, uite, ai și luminițe Ia aici. să vezi și dormitorul. Ia să vezi și dormitorul. Și ai o terasă mare, adică ea e o căsuță în copac. Pentru că noi chiar suntem în copac aici. Foarte, foarte frumos. Și uite, stai aici, ăsta e copacul Kitchen, pe care stai. bucătărie. Ai și bucătărie? Da. Wow, ai și bucătărie, am ratat-o. 3 days. Yeah. 3 days, not long term. Not stay 1 month. Or... Yeah, no. Okay. Can you tell me how much is it? Per night or This per night, ma'am. per night, Per night week, is per 5,000. I think 5,000. per thousand. My boss she give you 4 or 3,500. Uh-huh. Mhm. Yeah. You are not the owner? No, ma'am. Not your Yeah. house. Deci Nice. 3500 dacă stai mai mult timp. 3500 pe dacă... noapte. Noi plătim undeva la 1500 pe noapte. Deci noi pe da, dar n-ai o casă, propriu zis. Deci aici e 3000 pe noapte, 3500 pe noapte dacă stai mai mult timp și altfel e 5000. Mhm. 5000. Nice! Beautiful! Foarte Do you tare. have this property on booking or on... It's Or like Nagoda? here, ma'am. Or calling my boss in call. Direct. Uh-huh. Aha, aha. Uite și And aici. here is one tree house, there another one. There are two, same price. same price, similar. Mhm, mhm. Very nice. Hai că doamna e amabilă și ne mai arată un treehouse, deci aici specializarea este pe treehouse-uri. Ia să vedem. Deci asta este una. Femeile sunt cele care se ocupă aici, am înțeles că patronul nu este aici, dar a fost multă amabilitate din partea lor să ne arate. Și deci asta e o idee foarte tare, adică ia uite, asta e copacul pe care s-a construit, dar se vede că are mult timp, vezi, ia-ți minte când e construită, pentru că uite, lemnele efectiv au intrat în structura copacului. Ce interesant, au fost înconjurate. Chiar sunt curios ce o să descoperim aici, ce nouă casă în copac ne mai arată doamna. Ia să vedem. Dar în orice caz, casă, da. Peisajul ăsta să le ai așa zi de zi, nu cred că te saturi. Și uite aici e cealaltă casă. These more people. Mama, asta e o casă și mai mare, se pare. Wow, dar ce frumoasă e! For 5 person. Wow! Like children. And upstairs also mat. Yeah, like this? yes, sir. Wow, dar super e! Deci aici poți sta Amazing. Two people there, two people there, two people there. Yeah. Deci aici poate să stea liniștit 6 oameni. Nu știu care e. Here air? Here. condition. Ai și aer condiționat aici. Și foarte frumos arată. Doamne, super! Uite, are și o baie. You have fans?
Clients here staying, tourists. Tourist. Yeah, coming? Good. Nice. Yeah. Deci aici doamna ne zice că dacă luăm pentru o săptămână poate fi la 6.000. Dar uitați-vă un pic, vii aici frumos cu familia. Te-ai pus aici. Uite ce frumoase sunt și modelele astea așa. Mamă, și te trezești dimineața, Dumnezeule, n-ai cum să te plictisești de așa ceva. N-ai cum. Ce frumos, ce frumos. Mie, într-adevăr, cealaltă îmi plăcea mai mult Iasmin, era mai pentru noi așa. What's your name? Cori. Cori. Cori, like we have a Romanian name. We are from Corina. Yes, we have Corina in our country. Yeah. Thank Beautiful. you very much. Thank you. Yeah. Mamă, ce mare și frumoase. Super. Deci doamna nu are telefon și nu știe ce e YouTube și eu mă gândeam cum să nu știe ce e YouTube dacă oricine știe, nu? Da. Deci doamna care You're ne-a, not coming? Ah, este. doamna care ne-a prezentat casa. Ok, thank you very much, Corey. Thank you, Cori. Nice to meet you. Nice to meet you. Bye. Bye. Deci doamna Cori care ne-a făcut prezentarea casei nu folosește telefon, nu are YouTube, nu are nimic. Că noi am explicat că filmăm, că facem, că dregem, dar nu. Ceea ce mi se pare foarte mișto să găsești și asemenea oameni. Deci acum mergem, Iasmin. Chiar drăguță. Da. Deci acum mergem pe la noi prin o gradă. Îți place și o gradă ți-am găsit? Da. Mi-a plăcut aia de 2 persoane, era mișto. Deci cea de 2 persoane chiar era ce trebuia. Pentru noi era perfectă. Am zis că 3500. Dacă e pe termen mai lung, 3500. Da. Probabil peste o săptămână, că Da. nu cred că au atât de mulți clienți, adică s-ar bucura să stai o săptămână. Deci așa ceva puteți găsi aici, într-un colț de rai unde ai floarea, vorba aceea, în spatele curții. Cred că de mâncat găsești lejer, în stânga, în dreapta sunt multe zone unde poți să mergi să mănânci. E bucătăria mai mare, îți prinzi peștele și ți-l gătești în bucătărie. Exact. Ai aici o undiță și ți-ai făcut de cap. Voiam să spun și eu ceva pentru toți iubitorii de scoici, că vă știu că multă lume colecționează scoici și eu la fel. În Filipine nu aveți voie să duceți scoici de pe o insulă pe alta. La fel și fructe și nu mai știu alte lucruri, dar astea sunt frecvente și cu siguranță și din alte locuri ați încercat să duceți fructe sau scoici, deci ca să știți. Poate nu vă verifică, dar în alte țări, mă rog, nu e etic oricum să iei scoicile de pe plajă, asta știm, dar în alte locuri e totuși permis, știi, aici nu e. Deci, să nu spuneți că nu v-am avertizat. Dar ce puteți să faceți? Am văzut că există niște oameni care fac bijuterii din scoicile pe care le găsești. Și atunci asta e o variantă prin care practic poți să iei acele scoici, ți le faci bijuterii și se acceptă. Deci plaja asta efectiv e plină de scoici. Clar există tentația de a ridica. Asta să vă mai arăt toate formele, adică melcișori, uitați-vă, de toate felurile. Mai mici, mai mari, colorați, da? Și nu le putem lua. Luăm cu noi doar amintirile și casa asta. Mamă, uită-te cât ai asta! Bine, e ruptă. Da, sunt ceva scoici aici. Întrebare. Câți dintre voi ați sta într-o astfel de căsuță? Considerând că totuși e destul de basic, adică se simte că sunt mai vechi, nu știu exact cât de bine funcționează, adică televizorul ați văzut că, de exemplu, nu funcționa, era pus doar de Deci formă, condițiile, să zicem așa, sunt cât de cât dar ok. priveliștea e care e, liniștea e cum e, nu știu. Deci cine și-ar dori să stea aici? Cine ar putea? Lăsați-ne un comentariu. Este clar, final și iremediabil că ne-am îndrăgostit de acest loc. Este o descoperire incredibilă. Nu ne așteptam să mai vedem așa ceva. Noi am zis că le-am văzut pe toate, sau mă rog, am văzut cât mai multe. Dar cum arată aici, chiar nu avem cum să descriem prea mult în imagini sau cuvinte. Încercăm, dar nu știu dacă ne iese.
Uite, ne-am pus și noi aici într-un loc frumos să vedem apusul și ne-am dat seama că avem un anunț foarte important către voi și o rugăminte în același timp. Vă rugăm din suflet, apăsați pe butonul acela de subscribe, este în josul acestui videoclip. Este gratuit să faceți asta și fiecare dintre voi vă aduceți aportul în tot ceea ce înseamnă această frumoasă călătorie și astfel ne susțineți. Vă mulțumim din suflet!